Hai că zic acum, da, s-a pornit. Bun. Hai să deschidem pachetele. Frate, păi înregistrez. Că au auzit mai mulți că vor să vadă, să dăm primul pachet. Căcat. Nu mai căcat. Al doilea pachet, hai. Stai mă, ia ușor. Căcat. Mamă, mâncați-și, dar până acum am început bine. Stai mă, că din 40. Ce ai, mă? Așa mă ține. Ești nebun la cap. Da, și trebuie. Ia uite. De 3 ori mi-a dat mai înainte. Mamă. Hai că o ducem bine. Cred că îmi pică 0 legendar. Da, mă, trebuie să fii ce urât tău, orice treabă. Mi-a picat upgrade. Bă, nu aveam upgrade-ul, așa că e ok. E 5 pachete până acum. Ia, îl am deja. Da, e rănit. Da, te faci imun când data și cu armă. Ia să vedem. Le-am cu toate. Super. Bă, sincer, știi ce vreau să-mi face? Măcar Faceless Void-ul, frate. Pe ăsta l-am deja. Take control căcat. Deci măcar un Faceless Void, un dragon. Bă, nimic, mă, mâncați, ești pana ta. Fantastic. Ia să vedem. Deci ăsta cred că e a 6-a oară când pic. Băi, deci astea două, Unleash the Hound și cu Crazy Rahat, mi-au picat, cred că de 5 ori. Da, am văzut că unele pică draci și... Bun, Sea-Giant-ul l-am deja, eu ăsta iarăși, da, e clar. Deci nu o să-mi pice absolut nimic în ritmul ăsta. Deci deja s-au dus 11 pachete și nu mi-a picat nimic. Uite-te, mă, își bate joc. O legendară, frate, aveai, dar pana mea s-a picat. Bă, nu e vorba de... Nu mi-a picat nicio legendară, după cum vezi, și absolut toate cărțile care mi-au picat până acum le-am deja, plus că ți-am spus, Faceless Void, Shadow Man, băi, le-am pe toate, ești nebun la cap, nu vine să cred. Băi, pe bune, iar a picat ăla, mă, mâncați Great Random până acum. O lirat, hai să zicem că ăsta ar fi ok, nu-l aveam. Deci până acum o carte care nu aveam. Super. Ice Block. Da, de la mai privie. Îl avem. Bun, deci iau aproape jumătate de pachete, jumătate din pachete și nimic. Super tare. Wow. Deci absolut wow. Văd că mi-au picat la Hunter. E Hunter de aici. Probabil. Uite-te, mă! Da. Doamne! Sau n-aveai tu mai multe acolo? Bă, lasă-mă dracu-mi pace. Wow, o legendară. Asta. Ce e ăla? Da, ai 50% șanse să se transforme în oriun pe inamic în 5 cu 5 sau nimic. Da. Măcar am mană să dezincent că eu uite-l de 2 ori. Redemption. Futu-ți morții tăi, Blizzard. Căcaturi. Bă, da, chiar numai căcaturi să mor. Adică... Ăsta l-aveam. Ăla cu Snake Trap, așa. Ce pana mea n-am counter, bă? E clar. Am strâns... Mai sunt 13. Da, la cum mi-au picat până acum, clar că nu se upgrade iar. Ți-am spus, Faceless Void măcar o dată să-mi fie picat. Dar n-are nicio intenție, văd. Hai mă, și un Drake de ăla de
În funcție de câte cărți ai în mână, atâtea. Asta de cine eu? De când mai dau aia, mă? În funcție de câte cărți ai în mână, ce? Pyro, mă, măcar pe ăsta. Mă, nici pe ăla nu l-am. Îl am, dar mi l-am craftat, mă rog, acum am două. Poate că nu știu cine dracu joacă cu două Pyro-uri. Hai. Bă, da, nici nu mă mai agit. Da. Și tu când s-au dus 42 de pachete, Da. nu a picat nimic. Apropo, vezi că te plângeai tu, na. Uite aici. Asta nu aveam. Deci 3 cărți până acum decente. Bine, mă, tu ai și jucat și ai multe, știi? Dacă îmi picau mie toate astea, nu erau doar 3, știi? Aveam multă lipsă, probabil. O, da. Picat net, mă. Bă, picat net, mă, mâncați ești pana ta. Subitreri Și de... cartea aia îmi place și nouă, cu ăla care se bafează de fiecare dată. Când dai damage. Bun. Și acum că am deschis cele 1 miliard de pachete, fii atent câte am de dezenchant, ia să vedem. Deci eu aveam deja 600 de asta, da? Și mai mi-au 1200. Deci uite-te și tu câte cărți am... Alea cărțile care gen le iei mai mult de 2 ori, nu? Și nu-ți mai trebuie Da, de... deci uite-te și tu. Mamă, crapă ăsta. Crapă, dă-te bă, 1800. Am și eu ce să-mi fac. Da, bă, stai să opresc, frate. GG. Am vrut să-mi iau și pachete să mai iau niște cărți. Da, bă, eu chiar nu prea am așa de multe. Hai să deschidem pachetele. Frate, păi înregistrez. Mai ales legendary și chestii și chestii. Mă auzi mai mult.